Salutare tuturor și bine v-am regăsit! În continuare vă prezint aparatul de sudură profesional ProWeld MMA 220 Pulse. Pe parcursul acestui video vei vedea ce are în cutie, care sunt funcțiile noi introduse odată cu această versiune, cât de bine este făcut atât la exterior, dar și în interior. Vom pune la încercare o mulțime de afirmații ale producătorului, îl vom măsura, îl vom cântări, îl vom testa și vom suda în mai multe situații, astfel încât tu să poți să-ți dai seama, înainte de a-l comanda, dacă acest aparat este sau nu este potrivit pentru tine. ProWeld MMA 220 Pulse, ajuns acum la 5-a generație, este un invertor de sudură puternic, performant și complet digital. Acesta permite ca și până acum sudarea pieselor groase cu electrozi de până la 5 mm și sudarea cu argon, lift-TIG, procedeu care oferă un control foarte precis al băii de sudare. Însă, noutatea acestei versiuni este funcția Pulse, potrivită mai ales pentru sudarea pieselor subțiri. Această funcție permite un control precis al căldurii din baia de sudură, pulsând curentul între un nivel mare și unul mic. Atât nivelurile, cât și viteza de alternare pot fi reglate de sudor. Acum haideți să vedem care este setul de livrare. Aparatul vine într-o valiză rezistentă din material plastic, protejată pe durata transportului de o cutie din carton care are tipărite câteva informații de bază. Deschidem acum valiza să vedem exact ce conține pachetul standard. Scoatem pe rând cablul echipat cu cleștele de masă și cablul echipat cu cleștele port-electrod. Cablurile de sudură au secțiunea de 25 de mm pătrați, fiind dimensionate pentru 300 de amperi. Cel port-electrod are 3 metri, iar cel de masă are 2,5 metri. Scoatem și aparatul de sudură propriu-zis. Mai avem manualul cu instrucțiuni, cureaua de umăr, peria de sârmă cu ciocănel pentru curățarea zgurii și masca de protecție. Aceasta este valiza goală, suficient de încăpătoare pentru toate componentele. Iată o privire de ansamblu asupra tuturor elementelor incluse în pachetul standard. Peria, cureaua, cablurile, masca, aparatul și valiza pentru transport. Acest model, MMA 220 Pulse, înlocuiește variantele anterioare ProWeld MMA 220. Cablurile de sudură sunt prevăzute cu conectori mari. Aceștia asigură un contact electric foarte bun între cabluri și aparat, reducând astfel riscul supraîncălzirii și deteriorării conectorilor. Pachetul include și această mască de protecție. Se asamblează rapid și oferă o protecție de bază pentru lucrări ocazionale sau pentru cineva care asistă sudorul. Pentru utilizare frecventă însă, vă recomand o mască automată. Deși este foarte puternic și incorporează numeroase funcții moderne, ProWeld MMA 220 Pulse surprinde prin dimensiunile sale foarte reduse. Este compact și ușor, excelent pentru portabilitate, fie că este vorba de echipe de intervenții sau de lucru la înălțime. Mânerul aparatului este solid și se poate rabata pentru a reduce dimensiunile atunci când este depozitat. Acestea sunt punctele de prindere pentru cureaua de umăr. Panoul frontal este digital, cu afișaj LED și encoder rotativ pentru reglaj. Acesta are și funcție de apăsare și oferă un click distinct la fiecare pas de rotație. Avem grila de ventilație frontală și conectorii mari de 35-50 de mm pentru cablurile de sudură. Pe laterala dreaptă avem o altă grilă pentru fluxul de aer. În spate găsim butonul principal de pornire-oprire, cablul de alimentare și grila principală pentru admisia aerului de răcire către ventilator. Pe laterala stângă avem de asemenea fante de ventilație. Pe scurt, avem o construcție robustă cu carcasă metalică și elemente din plastic rezistente la impact. Portabilitatea aparatului este asigurată, pe lângă dimensiunile reduse, și de greutatea sa mică, de numai 3,8 kg. Aparatul are în față și în spate aceste elemente de design realizate din plastic, montate pe structura metalică a carcasei. Verificăm rezistența acestora la șocuri moderate, care pot fi întâlnite în timpul transportului și a utilizării. Plasticul este rezistent, nu crapă și nu se sparge la lovituri moderate, ceea ce arată încă o dată construcția solidă a acestui aparat. Plasticul utilizat nu este numai rezistent, dar și ignifug.
Am făcut un test rapid cu flacăra pe plasticul decorativ al aparatului. Acesta nu curge, nu se aprinde și nu întreține arderea după îndepărtarea flăcării, un aspect important pentru siguranța în utilizare și durabilitate. În mai 2025, data filmării și editării acestui material, prețul de catalog al aparatului ProWeld MMA 220 Puls este de 840 de lei. Mai multe informații găsiți în descrierea acestui clip. Voi continua cu prezentarea funcțiilor principale și a panoului de control. Am pus comutatorul de pornire-oprire în poziția pornit. Ventilatorul de răcire pornește imediat, iar display-ul afișează setările curente ale aparatului. Ventilatorul pentru răcirea forțată se oprește atunci când componentele interne nu necesită răcire pentru a reduce uzura, consumul de energie, dar mai ales riscul ca pulberile metalice să fie aspirate în interiorul aparatului. Pe display avem afișat modul MMA și curentul setat la valoarea maximă, 220 de amperi. Amperajul minim care poate fi preselectat este de 10 amperi. Odată cu modificarea amperajului, pe display sunt afișate diametrul electrodului și grosimea materialului recomandat pentru amperajul preselectat. Apăsăm scurt pe encoder și intrăm în meniul de reglaj pentru Hot Start. Această funcție facilitează amorsarea arcului, oferind un impuls de curent la început. Nivelul acestei funcții este reglabil în 10 trepte, de la 0 la 10. O nouă apăsare și ajungem la funcția Arc Force. Aceasta crește temporar curentul dacă detectează riscul de lipire a electrodului, ajutând la menținerea unui arc electric stabil. La fel, reglabilă de la 0 la 10. Rotația encoderului este precisă, cu feedback tactil la fiecare pas. Meniul MMA Puls este următorul după lifting. Rotim pentru a comuta între pornit și oprit. Confirmăm activarea funcției Puls printr-o apăsare. Acum, pe display vedem și indicația ON. Curentul principal afișat acum reprezintă valoarea de vârf a pulsului. O ajustăm la 220 de amperi. O nouă apăsare pe encoder ne permite să reglăm valoarea de bază a pulsului, indicată cu B. Aceasta este valoarea minimă între pulsuri, de asemenea reglabilă de la 10 la 220 de amperi. Încă o apăsare și accesăm frecvența pulsului, adică de câte ori pe secundă alternează între curentul de vârf și cel de bază. Este reglabilă între 0,5 și 10 Hz. Tot în modul MMA, o funcție importantă este cea de siguranță, VRD. Activarea și dezactivarea ei se face printr-o apăsare lungă a encoderului. Apăsăm lung, acum funcția VRD este pornită, încă o apăsare lungă și funcția VRD se dezactivează. Mai târziu, când vom face măsurătorile, vom vedea cum se reduce tensiunea la mersul în gol. Derulăm în continuare meniul aparatului până la funcția lifting. Curentul de sudură poate fi ajustat și aici între 10 și 220 de amperi. În aceste imagini puteți să vedeți cât de puternic este fluxul de aer produs de ventilatorul de răcire. Aerul este aspirat cu putere prin spatele aparatului și apoi este evacuat prin față și prin lateral. Deoarece aparatul este de cele mai multe ori așezat cu fața către zona de lucru, direcția fluxului de aer din spate spre față reduce riscul de a aspira pulberi metalice din zona de lucru. Interiorul aparatului este foarte bine organizat. Componentele de putere sunt așezate pe radiatoare din aluminiu imediat lângă ventilatorul de răcire, iar circuitele de comandă, care se încălzesc mai puțin, sunt în partea din fața carcasei. Plăcile cu circuite sunt acoperite cu lac izolator, iar placa principală este montată într-o protecție din material plastic care împiedică și mai mult eventuale particule metalice aspirate de ventilator să atingă circuitele. Circuitul de comandă cu microcontrollerul este montat în spatele ecranului. Voi face acum o serie de măsurători electrice pentru a vedea exact ce curent livrează aparatul în diverse situații. Am conectat cablul de masă și cablul port electrod la aparat, iar în clești am prins două bucăți de platbandă. Scopul este să generez un scurt circuit controlat între cele două piese metalice, simulând momentul inițial al sudurii sau o lipire accidentală a electrodului, pentru a putea măsura curentul maxim instantaneu cu acest clește de măsură.
Cu aparatul setat pe modul MMA, 220 de amperi, cu funcțiile Hot Start și Arc Force dezactivate, am măsurat un vârf de aproximativ 250 de amperi, după care intervine imediat protecția antistic și întrerupe curentul. Vedem că în aceste condiții, aparatul scoate în realitate un curent de vârf mai mare decât cel menționat în fișa tehnică. Măsurăm acum și la un amperaj mai mic, de 100 de amperi, cu Hot Start și Arc Force dezactivat. Am măsurat un vârf de aproximativ 130 de amperi înainte ca protecția antistic să intervină. Și aici avem un vârf de curent puțin peste cel reglat. Acum voi face câteva măsurători să vedem efectul funcțiilor Hot Start și Arc Force. Reglăm funcția Hot Start la valoarea maximă, păstrând curentul de bază la 100 de amperi. De data aceasta, curentul urcă la aproximativ 158 de amperi, semnificativ mai mult decât cei 130 de amperi măsurați cu funcția Hot Start oprită. Se vede clar acel impuls suplimentar la amorsare pe care îl oferă funcția Hot Start. Opresc acum funcția Hot Start și pornesc la maxim funcția Arc Force. Am măsurat un vârf de curent foarte mare, de 250 de amperi. Putem astfel să vedem cum funcția Arc Force încearcă să spargă scurt-circuitul, livrând un curent foarte mare pentru a preveni lipirea electrodului. Asta înainte ca protecția antistic să oprească curentul. Și un test cu amperajul la minim, la 10 amperi, tot cu Arc Force și Hot Start oprite. Am măsurat un vârf de aproximativ 30 de amperi înainte de intervenția antistică. O altă măsurătoare importantă este tensiunea la mersul în gol. Cu aparatul setat pe MMA și funcția VRD oprită, măsurăm 79,6 volți. Aceasta este o tensiune suficient de mare pentru a amorsa foarte ușor orice electrod. Acum activăm funcția VRD. În acest caz, tensiunea scade la aproximativ 9 volți, eliminând astfel riscul de electrocutare accidentală la atingerea bornelor. Tensiunea la mersul în gol cu aparatul în modul lifting este tot în jur de 9 volți. Această tensiune joasă este normală pentru procedeul lifting. Voi continua cu câteva probe folosind funcția puls. Am activat funcția și am setat următorii parametri. Un curent de vârf de 70 de amperi, un curent de bază de 30 de amperi și frecvența de 10 Hz. Funcțiile Hot Start și Arc Force sunt dezactivate. Folosind un electrod de 2,5 mm pătrați, vom încerca un cordon continuu de sudură fără să găurim materialul. Cantitatea de căldură introdusă în piesă este echivalentă cu sudarea constantă la 50 de amperi, adică media dintre cele două valori, 70 și 30 de amperi. Dacă am reduce pur și simplu curentul de sudură la 50 de amperi, ar fi mult mai greu să aprindem acest electrod de 2,5 mm pătrați care necesită un amperaj mai mare. Însă, folosind funcția puls, avem două valori diferite ale amperajului. O valoare de vârf de 70 de amperi, care permite aprinderea ușoară a electrodului și topirea corectă a metalului, și un curent de bază de doar 30 de amperi, care lasă metalul să se răcească puțin. Deoarece viteza de alternare este foarte mare, de 10 ori pe secundă, arcul electric nu se întrerupe. Cu aceste setări ale aparatului am putut să facem un cordon continuu, fără perforări, pe o piesă de aproximativ 1,2 mm grosime. Voi regla acum aparatul astfel încât să puteți observa funcția puls pe ecran și să o auziți în difuzoare. Voi crește diferența dintre curentul de vârf și cel de bază și voi reduce viteza de alternare. Astfel, pulsurile ar trebui să se vadă și să se audă pe video. Am reglat amperajul de vârf la 80 de amperi, pe cel de bază la 10 amperi și am redus viteza de alternare de la 10 la 5 Hz. Cu aceste reglaje, pulsațiile pot fi văzute și auzite. Acum puteți să observați pulsațiile în mai multe moduri. În valorile măsurate pe aparatul de măsură, vizual pe intensitatea luminoasă a arcului electric și auditiv. Variațiile de putere ale arcului electric fac acum un sunet specific pe care îl putem auzi mai ușor.
Așa arată cordonul realizat cu aceste setări. Cu toate că în acest test am vrut doar să scot în evidență, să vedeți și să auziți această funcție, după ce am curățat zgura, se poate observa că materialul nu a fost străpuns, decât puțin la final. Sper că ați putut să vedeți cum funcția puls ne permite să controlăm foarte precis temperatura fără să întrerupem cordonul, un lucru esențial atunci când lucrăm cu materiale subțiri. Acum vom face ultimă probă cu funcția puls. Mai exact, vom suda două piese de 1,2 mm. Folosim următoarele setări: curent de vârf de 70 de amperi, curent de bază de 10 amperi și frecvența de alternare între ele de 10 ori pe secundă. Funcțiile Hot Start și Arc Force rămân dezactivate. Am aftuit la capete cele două piese, apoi vom încerca să le sudăm folosind un cordon continuu. Dacă activăm funcția Hot Start, electrodul se va aprinde mult mai ușor. Trebuie să precizez și de această dată că toate probele sunt făcute de un operator fără experiență de sudor. Curățăm zgura cu ciocanul și peria de sârmă să vedem dacă piesele au fost străpunse. Văzând rezultatul, cred că baza de 10 amperi a fost prea mică pentru grosimea acestor piese, deoarece materialul nu a fost încălzit suficient. Chiar dacă sudura a ieșit strâmbă, piesele nu au fost găurite. Materialul pe care l-am folosit pentru probe are grosimea de 1,27 mm. Acum trecem la un test cu electrod de 3,2 mm cu aparatul setat la 200 de amperi. Prima dată, verificăm cât de ușor se amorsează arcul electric. 1, 2, 3, 4 încercări. Perfect. Aprindere instantanee de fiecare dată. Schimbăm electrodul și continuăm testul de amorsare. Încă 7 porniri reușite, fără nicio ezitare. Acum, aparatul s-a oprit brusc deoarece a declanșat siguranța din tablou. Atunci când aparatul este reglat la o putere mare, de 200 de amperi, acesta trebuie să tragă la rândul lui din rețea o putere mai mare. În acest caz, estimez undeva la 6-7 kW, adică aproximativ 38 de amperi, mult peste cei 16 amperi la care sunt dimensionate circuitele rezidențiale obișnuite. Pentru un circuit de 16 amperi, vă recomand să reglați aparatul la 100, cel mult 140 de amperi. În acest caz, aparatul va trage din rețea undeva între 16 și 24 de amperi. Acum, continuăm testul cu amperajul redus la 159 de amperi. La acest amperaj, electrodul se amorsează foarte ușor, iar arcul electric este perfect stabil. Observați că aparatul are suficientă putere să pătrundă în adâncime chiar și pe piese groase. Acum vom suda un cordon continuu folosind tot electrod de 3,2 mm la 160 de amperi pe aceste piese care au în jur de 6 mm grosime.
am ajuns la capătul cordonului. Piesa este încă incandescentă datorită căldurii acumulate. Așa arată cordonul după ce am curățat gura. Observați că lățimea cordonului de sudură este considerabilă, undeva între 10 și 15 mm. Testăm acum funcționarea aparatului alimentat de la priza de 16 A a generatorului Stagger FD10000. La un curent de sudură de 200 de amperi, aparatul trage mai mult de 3 kW, consum care a dus la declanșarea siguranței termice a prizei de 16 amperi. Pentru curenți de sudură mai mari de 140 de amperi, este necesară alimentarea din priza de forță a generatorului, cea de 32 de amperi. Pentru că nu am avut la îndemână un adaptor pentru priza de forță, am redus curentul de sudură la 130 de amperi și am continuat așa. Cu această setare am putut să sudăm fără întreruperi. Observăm o penetrare bună, iar aparatul are suficientă putere pentru realizarea unui cordon adânc, continuu, cu lungimea de aproximativ 10 cm. În concluzie, aparatul poate să sudeze foarte bine alimentat de la acest generator, însă pentru electrozi mai mari de 3,2 mm trebuie să fie alimentat din priza de forță de 32 de amperi. Deși aparatul dispune și de funcția de sudură Lift-TIG, am ales să nu includ teste specifice în acest video. Motivul principal este că funcționarea în modul TIG este practic identică cu cea a generației anterioare, ProL MMA 220DLS, generația 4, iar procesul de sudură Lift-TIG cu acel model a fost deja prezentat și este disponibil pe canal. Acestea au fost testele pe care le-am făcut cu aparatul de sudură ProWeld MMA 220 Pulse. Am văzut că este un invertor compact, ușor, dar surprinzător de capabil. Funcția Pulse s-a dovedit a fi eficientă, permițând un control bun al căldurii pe materiale subțiri, iar aparatul livrează curentul promis cu multe funcții utile ca Hot Start, Arc Force, Pulse și VRD, care funcționează corect. Am văzut că are puterea necesară pentru electrozi mai groși, dar și importanța unei surse de alimentare adecvate, fie că vorbim de rețeaua electrică sau de un generator. Per total, ProL MMA 220 Pulse este un aparat de sudură robust și performant, proiectat pentru profesioniști care caută fiabilitate și funcții moderne. Sper că această prezentare detaliată v-a fost utilă. Dacă aveți întrebări sau propriile experiențe cu acest aparat, lăsați un comentariu mai jos. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut și să vă abonați pentru mai multe teste și prezentări. Veți găsi linkuri utile către produse în descrierea acestui video. Vă mulțumesc pentru vizionare și pe data viitoare!